Neața, este 7:20 în Erzincan, m-am trezit de dimineață să pregătesc africana de drum. Am făcut presiunea în pneuri, între timp am curățat și lanțul. Astăzi voi merge pe D915 sau Death Road. Este cel mai periculos drum din Turcia și, sincer, sper să nu am nicio problemă cu africana pe acolo, în ciuda faptului că centrul de greutate este undeva cam aici, la motocicleta asta, după ce pun și bagajele. Ieri am avut mici emoții pe Dark Canyon, în schimb le-am avut degeaba, pentru că a fost foarte simplu să merg pe acolo. A fost o porțiune de vreo 6-7 km neasfaltată, în rest asfalt, totul perfect. Ne vedem pe drum. Tocmai ce am plecat de la hotel, este 9:35. Mă îndrept către Baiburt. De acolo voi porni pe D915, drumul morții, și mă voi îndrepta către nord, către Of. Acesta este un oraș la malul Mării Negre. Sincer, dacă voi sta foarte mult pe D915, cred că voi căuta cazare în Of. Dacă nu, încerc să trec granița în Georgia și voi rămâne în Batumi. Nu știu dacă ați observat, dar în fiecare dimineață orașele sunt absolut goale. Adică turcii nu sunt matinali. Am văzut că magazinele încep să se deschidă pe la 10. Ce mai găsești cât un restaurant, dar bine, acolo cred că sunt chelneri care aranjează mese, doar se pregătesc pentru deschidere. Ok. Măcar semafoarele merg la ora asta. Am prins acum o locomotivă în față și trebuie să păstrez distanța, că altfel cred că mor de plămâni într-o săptămână. Dar ce fum poate să scoată mașina. O să stau aici în spatele băiatului cu transporter și când prind o bucată dreaptă îi depășesc pe amândoi. Dacă prind, că văd că e foarte virajat drumul. Aici. Dar și băiatul știe să taie curbe, e profesionist-o ca mine. Deci nu vrei să știți ce miros scoate. Ia uitați ce am găsit eu aici. Ce faceți, micuților? Vă e frică? Hai, Cuțachi! Azorel! Hai, vino aici! Te-ai luat după fratei tu, ți-a spus că sunt periculos. Hai, mă, vino aici! Hai, Cuțachi! Nu vrei! Au venit și stăpânii cățeilor. Bulgaristan n-am ele în avea. Ha? Bulgaristan. Nu, România. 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 Aha. Motor Cashlek. Ha? Motor Cashlek. Motor Cashlek? Africa Twin. Kaç? Ha. Cashlek, Cashlek. 1100. Hai, papa. Yine ben de aşağı. Și băieții sunt motocicliști. E un filtru de poliție aici, cel mai probabil vor cere permisul de conducere, așa că o să pregătesc. Yes?
English. Driving license? Montana. Puțin mai devreme m-am întâlnit cu două fete din Germania care au venit pe biciclete până aici. Pe două roți, dacă vă dați seama, sunt mai bine de 4000 de kilometri, cred eu, de acolo până aici. Și ele își doreau să ajungă în Georgia și de acolo să se întoarcă cu trenul acasă. No, pentru mine așa ceva e de admirat, adică să ai curaj ca femeie să vii atâția kilometri. Și ele dormeau la cort, adică poate foarte rar să-și ia cazare. Nu, să pedaleze atât de foarte, foarte greu. Eu cred că asta ține și de cultura germanilor, pentru că ei, după ce termină studiile, își iau un an sabatic, un an în care fac ce-și doresc ei. Adică am mai întâlnit un tip din Germania, cred că era și el, da, care a venit cu bicicleta. Adică eu l-am întâlnit în Mangalia, era în Mangalia cu bicicleta și își dorea să ajungă în Iran. În Iran. Pe unii n-au curaj să meargă cu avionul până în Teheran sau habar n-am și oamenii ăștia au curaj să meargă pe două roți. Da, e extraordinar. Nu mai zic că sunt mulți motocicliști care se plâng de șaua asta de la Africa Twin, că e dură, că îi obosește, că nu știu ce. Dar credeți-mă că șaua de biciclete e incomparabil mai rea decât asta de motocicletă. Sunt la 2200 de metri altitudine în momentul de față. Și sincer, gata, aici se termină asfalt. Super. 22 de kilometri văd. Cred că n-ar strica să mai scot și din presiune. Începe coborârea, Doamne ajută, prima curbă în act de păr, pe drum ăsta neasfaltat. Succes! Mai am încă 40 din astea în act de păr. Așa, cred că mai este o grămadă. Doamne. Am găsit undeva pe internet o legendă care spune cam așa, că o singură dată poți să iei un viraj din ăsta greșit, a doua oară nu mai apuci. Și pot să confirm, adică nu cred că îți revin nici la spital după o căzătură aici. Bine, la ce spitale au ăștia în Turcia, ai o șansă în plus față de România. Ce tare, e și un oraș jos. Chiar nu știam. Aflu lucruri noi. Alți colegi motocicliști au oprit la Belvedere. Ia să vedem, sunt români sau nemți. E mică prăpastia asta, foarte mică. Mi-aș dori să merg și eu pe dreapta, dar zic să merg pe aici, pe stânga, să vedeți și voi ce frumos se vede. E ce trebuie. Au plecat băieții. Hai. Turcia. Here? How many kilometers of this kind of road there are ahead? Not much. Not much? Yeah. 20 or something like that? Kilometers. Yeah. Maybe 3, 4. 4? 4, yeah, something like that. 4 kilometers. And this is all? Yeah, this is all. Not I was thinking that there are like 60 kilometers or something like that. çok uzun olduğunu düşünüyordum diyor. Bu kadarcık mı diyor. Yeah, No. not. Okay, have a nice ride. Bye. Asta nu mai stau pe partea stângă, că e nămol și nu vreau să alunec, că poate zgâri motocicleta. Da, e superb.
E, aici, da. Oh, să-mi bag pula ce era să cad. Viraj. Da, frate, viraj. Mamă, ce era să cad adineauri. Mamă, bine că n-am blocat fața. Wow. Mamă, cum îmi bate inima. E bine că nu cădeam mult. Că aveam 7 metri aici. Și după aia mă opream cu bucata asta unde stă acum. Hai că e bine. În spatele meu este D915 sau Drumul Morții. Acesta a fost construit în anul 1916, în timpul invaziei rusești din Turcia. A fost construit de către localnici, în schimb, nu de armata rusă. Localnicii s-au plâns inițial de faptul că nu pot să străpungă roca, iar răspunsul rușilor a fost că e suficient să spargă o rocă de dimensiunea unei ruble rusești pe zi și drumul tot se va construi. Asta așa ca idee, să vedeți cât de prietenoși au fost rușii. O să mă întorc înapoi la motocicletă și voi coborî în orașul Off. Sunteți mulți. Where do you go? Georgia. Georgia? Batumi? You? Yeah, Batumi. You? Yeah. Batumi ei. Batumi ei. Together? Yeah. You go Batumi Yes. and After that, Armenia. Armenia. Yeah. Oh, on Armenia, Yerevan. Yerevan, yeah. Tomorrow. Tomorrow, yes. But I have a question. Do you have insurance for Georgia? Yes. I have to make one at the border, I guess. Страховку типа сделать. Пацаны, не надо менять планы. Говорю, пацаны, не надо менять планы. 300 рублей на Залипали. Нет, buy. At the border, yeah? Yes. Yes. Сколько? But you don't go speed limit, yeah? You go above. I go like traffic, not for. Traffic. Yeah, I don't know the speed. Because when you cross the border, they can put you to pay at the custom if you have speed tickets in Turkey. Repeat, please. If they give you penalty here in Turkey, when you cross the border to Georgia, you have to pay.
успеваю. Slow. Okay. I go normal speed like the cars from here. No? Okay. We Faster. too. Ah, okay. În cele din urmă am renunțat la prietenia cu băieții ăștia. Păi, dacă o țin așa, mă întorc acasă fără permis. Pe limită de 80 băieții mergeau cu 150 și am mers și eu după ei 5-6 km și... Da, nu e ce trebuie. Cel mai bine când mergi la un drum din ăsta atât de lung e să mergi după trafic. Dacă oamenii care stau în zona asta merg cu 80 la oră pe limită de 50, clar știu ei că dacă merg cu 80 nu se întâmplă nimic. În schimb, dacă ei merg cu 80 pe limită de 50 și tu te împrietenești cu niște ruși și mergi cu 100 peste, clar e o problemă și nu-mi trebuie. Nu, rușii ăștia nu-ți băiesc ca lumea. Vor ajunge ei cu 30 de minute înaintea mea, dar cel puțin eu ajung cu permisul la mine și asta e mai important. Așa, să vedem, dreapta. Cam atât cu Turcia pe ziua de azi. Go? Ok. Trebuie neapărat să cumpăr asigurare pentru Georgia. Nu stau la coada asta, așa, fratele meu nebun. Ok. Îmi bag și-o în fața fetei astea, că nu se supără. Aha. Până aici. Gracias. După o oră jumătate de stat și așteptat în vamă, am reușit să trec în Georgia și lucrurile au mers din ce în ce mai prost. Prima dată au încercat să mă ardă la asigurare, mi-au cerut dublu, pentru 14 zile mi-au cerut 20 de euro. Și vă dați seama că nu m-am dus la primul să dau bani, am mai întrebat în stânga în dreapta, până la urmă am negociat la 35 de lari, dar apoi nu m-au lăsat să plătesc cu cardul și a trebuit să schimb la cursul lor. Și am plătit 12 euro. Acum habar n-am ce curs mi-au dat ei, dar o să verific când ajung la cazare. Al doilea lucru, aici câinii sunt ca la ei acasă. Unul m-a mușcat de picior cât încercam să-mi fac pe acolo asigurare. Noroc cu echipamentul ăsta de la Dainese. Foarte gros că n-am simțit nimic. Sper să schimbe puțin lucrurile, că sincer nu mi-aș dori să fiu dezamăgit de țara asta. Am bătut atâta drum pentru a ajunge aici și nu trebuie să-mi fac o imagine despre ea după experiența cu șmecheria de acolo, de la schimbul valutar și asigurări, SIM-uri și tot ce mai vindeau ei. Da. În schimb, ce am observat din 4-5 km, ei respectă regulile de viteză, dar în rest, prioritate și alte chestii, nicio treabă. N-au nicio treabă. Doamne, ce zi! Orașul ăsta, pe lângă traficul ăsta foarte aiurea, are două laturi în zona de litoral, blocuri frumoase, înalte, nu știu ce. Aici
Doamne, zici că e fâșia Gaza. Bine, acum mă întreb către zona frumoasă, dar nu vreți să știți cum arătau clădirile în spatele meu. Stau pe neutru, stau liniștit. În 12 minute parcurg 2 km jumătate. E fenomenal. Nu-i de mirare că nu prea vin mulți motocicliști pe aici, prin Georgia. Adică cel puțin Turcia era plină de motocicliști. Aici n-am văzut niciunul, nici în vamă, nici pe aici. Și când zic motocicliști, mă refer la motocicliști veniți din alte țări. Ziua de azi nu se mai termină. Până la urmă, băiatul la care aveam rezervare și-a anulat-o, adică mi-a anulat rezervarea. Acum am fost nevoit să caut alt apartament. Am găsit până la urmă ceva tot în zona asta centrală. Sper că de data asta să am succes, pentru că e 10, aproape 10 și eu astăzi am mâncat o singură dată dimineața.